Un lucru e sigur, azi marți, deja am chemat iar poliția. Semnătură, ștampilă, data de asta, ești mulțumită? Da. Chiar nu e în regulă. Probabil că o să facem și TikTok live shopping anul ăsta. În ecuația asta cineva trebuie să fie pe mine. Și atunci să fie... Bună dimineața, dispecerat cu poliție locală, spuneți-o rog. Deci mă duc jos acolo la ei, pe toți trei amendăm. Da. Intru cu studentul ăsta și revin cu noutăți, să nu se vadă asta. Mâncăm ceva bun, bem ceva bun, bem o cafea frumos ca băieții. Mașină din Germania, da, eu din Belgia. Ești calculat, să gestionezi așa cum trebuie cash flow-ul. Chestia asta nu te deranjează. Am 1000 de bucăți din noiembrie anul trecut. Ceau, virgulă. Ce e asta? Pâinică! Făcută de tine? Da. Welcome to the Martian Unfiltered Life, where entrepreneurship, family life, and good times come together. Deci acum pregătim să trimitem la un UGC un produs de-a nostru. Chiar mă gândeam în perioada asta dacă să efectiv să fac un challenge cu produsul ăsta, că ăsta e un produs pe care le iau din România, îl vând în România și așa mai departe, da? O să văd dacă o să vreau să arăt produsul mai departe sau nu. Da, în principiu merem, hai după mine. Un lucru e sigur, azi e marți, deja am chemat iar poliția și pe ăsta, că e parcat aici în față, săracul, aia e. Acum spuneți-mi voi dacă e normal. Deci eu merg pe principiul ori eu, ori nimeni, da? Deci în fața biroului meu, unde e trotuar și nu se parchează. Bă, ori parchez eu, ori nimeni. Dar nu se poate să vin eu să trească să mă parchez aici la dracu, la EasyBox și eu nu stă acolo blocat în fața biroului meu, așa cum vrea el. Deci acum semnăm un contract de UGC, cum am zis, pentru, uite frumos, semnătură, ștampilă, data de azi, cât e azi? 4/02/2025, asta va trebui și acum am mai găsit un UGC, să vedeți ce, de fapt nu pot să le arăt scriptul, că își dau seama de produs. Dar, în fine, avem scriptul făcut, acum îl trimit pe video, cât se vede, nu cred că se va vedea, dar luăm un produs și cred că o să-l arătăm, produsul ăsta. Știi ce o să fac? Că ăsta e un produs pe care le iau din România și vreau să arăt cum vindem 1000 de bucăți. O să-l arătăm pe viitor produsul ăsta și probabil poate o să mai punem părți din vlogul ăsta, dar ca și idee lucrăm la business-ul nostru, avem contract, am semnat UGC-ul, scriptul, pe vine cred că o să avem creative noi și poate mai găsim încă un UGC. Sunt foarte entuziasmat și eu intru într-un call. Acum intru cu o studentă în call, că mi-a scris un mesaj că un pic are probleme la Product Research și atunci i-am zis că acum o să fac eu cu ea un Product Research împreună. Deci încerc să fiu foarte aproape de oameni, în special să nu se demotiveze. Bine, eu testat doar un produs până acum, dar în fine, e foarte puțin. Și acum îi fac un meeting și abia aștept să revin cu noutăți când, pe la finalul call-ului, când o să am cu ea câteva produse, să auziți și voi ce zice ea, dacă îi fericită sau nu. Ceau, mă auzi? Da. Ce faci? Pe mine, da. Te văd, da. Ce faci? Fiecare dată am probleme când intru pe platformele astea, nu știu de ce. Stai liniștită. Vreau să facem un product research împreună, să nu te demotivezi. Hai să vedem prețuri la ele. În principiu, ești mulțumită cu acum ce am făcut, ce am căutat, la ce concluzie am ajuns, ai înțeles? Că ne-am uitat la exemple și așa. Da. Asta e principalul, că să nu te demotivezi dacă ești mulțumit acum cum o mers și așa și na, vezi că e un proces care durează. De-abia am găsit 4 din care 2 oricum poate scumpe, știi cum zic? Da. E un proces care durează, important e să nu te lași, dar ești mulțumită? Da. Chiar nu e în regulă. Deci, biroul meu e plin de chestii de la fiii mei și acum ăsta e un arici pe care l-a făcut David la școală și stare fericit că am găsit o caserolă să-l pungă. Cartoful ăsta la un moment dat o să miroasă foarte tare și atunci acum sunt fericit că am o caserolă și mai am de la ei acolo, în partea aia. Filmează acolo în spate un pic cum se văd tablourile, cum am mâna lui David și piciorușele lui Cezar acolo. Mai am și de la soția mea, cum mi-a scris acolo, cel mai bun sos din lume. Deci ăsta e un birou în care familia este foarte, foarte prezentă în acest birou. Familia e foarte prezentă, să nu uităm de ce lucrăm și chiar vă sfătuiesc și pe voi să vă puneți în jurul vostru remindere tot timpul pentru ce lucrați. Și atunci ariciul ăsta al lui David o să rămână aici. Foarte obosit, am avut call cu student. Acum, spune tu, Patrick, dacă nu ți-o regele la făcut prima poză de produs. Ba. Nu?
avem un produs pe care îl lansăm și am făcut o primă poză de produs, deci eu zic că-s regele. Foarte multă lume ia de râdere și pune poze efectiv cu produsul. Am făcut o primă poză de produs imaculată. Vă dăm un preview, să băgăm aici un preview mic, dar ascundem produsul, știi? Și un pic scrisul sau așa, ceva. Dar măcar să vă dați seama cât de cât că eu sunt regele la prima poză de produs și le iau în serios. Deci până și prima poză iau în serios total, în totalitate. Acum mai am la 2 un call, așa că mergem până dincolo să vedem cum stăm cu site-ul, da? Hai să vedem. Deci să nu ziceți că nu ne pregătim anul ăsta, aici am un produs surpriză, o să-l blurăm noi, da? Dar ca și idee, suntem pregătiți și anul ăsta ne apucăm de UGC-uri făcute in-house, în casă, cu mine. Și mai mult de atât, probabil că o să facem și TikTok live shopping anul ăsta, foarte puternic. Deci acum ne pregătim să facem un videoclip. Am angajat 2 UGC-uri, mai avem încă unul și o să fie un produs pe care o să vi-l arăt, dar o să fie un vlog cu totul nou, pe care îl luăm din România, îl vindem în România la suprapreț, așa cum ne place nouă, și abia aștept să vedeți ce iese, să vedeți că se poate. Eu deloc nu mă simt bine și nu prea am chef de multe, de-aia mă duc acum, le iau pe David de la grădi și cumva, dacă nu mă simt bine, prefer să mergem să mâncăm undeva, să o iau pe Gianni și pe Bebe, să mergem să mâncăm undeva și așa să ne petrecem, adică să nu stau închis în casă neapărat. Mai aveam un call la 5, dar i-am și scris la băiatul ăla că nu pot intra pe 5, că sunt cu familia, la 6. Dacă o să vreau să intru un call la 6 de acasă, dacă nu o să poată, o să ne reprogramăm pe altă zi, acum asta este. Dar trebuie să ies un pic, să iau așa gură de aer. Când mă simt rău, prefer decât să stau în casă să mă duc mai mult afară. Numai astăzi am fost și tare plin la birou și am făcut multe chestii. Și mă bucur că mi-ați deschis ochii cumva, că nu prea mai postez din business-ul meu, deși eu crescut foarte mult și suntem mai mulți oameni și tot, deși nu prea postez din business-ul meu, o să postez mai des. Și acum mă bucur că vedeți și voi în e-commerce ce înseamnă, câte facem și așa mai departe. Avem un produs nou, am făcut eu o pagină de produs, eu făcut colegul meu, eu i-am făcut prima poză, colegul meu pagina de produs, celălalt colegul meu i-a făcut 2 reclame. După am mai făcut reclame noi la birou pentru alt produs care rulează deja, dacă să-l scalăm, deci e foarte fain domeniul ăsta, mie îmi place tare mult și mă bucur că într-adevăr n-am prea postat cu ce facem noi de zi cu zi în business și așa o să vedeți mai des acum, de acum încolo, o să vedeți mai des ceea ce facem mai exact și asta mă entuziasmează. Acum le iau pe David și apoi o să revin eu imediat. Cam așa stă situația. Bebe aici, mami harnică ca de obicei și eu mă pun aici la masă, David din curte se joacă, am venit de la masă, am fost la botanic în familie, eu mă pun la masă că am un call și rezolvăm și asta și toate le rezolvăm acum când suntem aici. Ca și idee, când găsești un produs cu potențial, îl testăm, adică cineva trebuie să iasă în minus, dar hai să nu ieșim noi, adică Bună dimineața, dispecerat cu poliție locală, spuneți să cu ceva pătaș. bună dimineața. Domnul Oros mi-a notat, o să trimiți un echipaj. Mulțumesc frumos, mulțumesc mult. revedere. La revedere. Și ați văzut cum încep eu dimineața, da? Deci a venit poliția. Momentan încă n-am văzut nicio mișcare. Nu prea am eu chef să cobor, dar cobor dacă trebuie, nu se pune problema. Eu pus-o în parabriz. Așa. Bravo, în sfârșit. Mulțumesc. Nu știu dacă le mai dă și la restul acum. Care mai ies, că mai sunt 2-3, dar ăia nu mă încurcă, nu-i chiar în fața ușii. Sau pleacă efectiv și l-o rezolva numai pe ăsta. Deci mi-am uitat să-mi fac cafeaua. Ne pregătim că facem un challenge foarte tare. Și astăzi ne-a venit ideea. Și ne pregătim să facem un challenge de YouTube foarte tare. Mi-a dat seama că mai mult o să postez daily vloguri. Am făcut VSL-uri de alea cu copii, cu România, curate, dar pe văd că nu interesează pe nimeni. Așa că Jumbo Challenge a fost mic copil. Și facem un challenge foarte tare care se cheamă EMAG versus e-commerce sau COD sau magazine online. Sau vedem ce nume dăm, nu? Trebuie să vedem ce nume dăm. Acum azi la birou, am avut un call de discovery, acum am un call cu un student, dar între timp am făcut multe și la business-ul nostru. Astăzi mai lansăm un produs pe care am vrut să lansez ieri, dar n-am apucat, n-am avut timp nici cum. Și oricum nici astăzi n-am timp să stau până târziu la birou, trebuie să plec după ce le iau pe David. Și urăsc zilele astea, dar n-am ce să fac, trebuie. Și atunci trebuie să ne mișcăm cât de repede. După ce am call-ul cu studentul, foarte important, vreau să fac un site cu totul nou, dar vreau să am mai multe integrări și o să am la 11:30-12 un call cu un băiat
care zice că știe de Beautify foarte tare. Așa că o să înregistrez și dincolo ăla să ne facă un site cap-coadă, că deja prea se adună prea multe. Noi nu avem timp să facem și aia, și aia, și aia și atunci prefer să dau la cineva un 300 de euro să facă un site general, cap-coadă, dar cu toate integrările necesare. Că eu dacă mă uit pe alea, deja mă doare capul de ele, nu mai am absolut niciun chef să le dibuiesc. Și atunci dăm 300 de euro la un băiat, ne face totul, ne pune punct la punct și după aceea ce ușor o să facem pagini de produs. Una, două, facem pagini de produs, upsell-uri. Adică eu vreau să fie totul din click în click în click și așa mai departe. Oricum, și asta e o chestie ce trebuie încercată. Și astăzi, zilele astea m-am tot gândit dacă la un site mare general să rămân pe Shopify, fiindcă Shopify e foarte bun la site-uri de astea de viteză. Dar mă gândeam dacă să rămân pe Shopify sau să trecem pe Gomag. Iar cea mai mare problemă la Gomag este că lipsesc cu desăvârșire ofertele la cantități. Asta mă enervează, că am fi mers clar, Gomag-ul e mai ieftin, e 150 de lei pe lună. La produsele Fast Flips astea care încercăm să le dăm una, două, clar Shopify-ul și estetic și tot. Dar la un site general unde avem deja 25-30 de produse plus, sincer aș fi luat în considerare Gomag-ul. Dar n-are oferte de cantități, la modul că o bucată 80 de lei și două bucăți să nu fie 160, să fie 110 sau cât decid eu. Și asta mă enervează la Gomag foarte tare și de-aia nu o să continuăm cu Gomag-ul. Dar na, intru cu studentul ăsta și revin cu noutăți, să nu se vadă asta. Deci acum intru într-un call cu un băiat care o să mă ajute la site-ul ăsta ce mi-am zis. Eu vreau să-ți arăt exact cam ce mi-aș dori eu. Exact, mi-au mai venit niște idei, de-aia am insistat să facem un call și să-mi spui dacă poți sau nu să faci. Bună dimineața, deci suntem la birou și începem ziua foarte productiv. Ca și idee, am găsit un produs care rulează din 16 ianuarie, da, adică foarte recent, are deja un reach de 123.000 și acest produs l-am găsit în România. Și ne-am uitat la site, ne-am uitat la reclamă și noi credem că putem face o treabă mult mai bună. Așa că primul lucru astăzi, eu acum cât e? 8-5-6, eu la 9 intru într-un call cu niște studenți, că am treabă un pic cu ei. Dar atunci, astăzi ne ocupăm să testăm acest produs. Deci și noi mai facem product research când vedem ceva care e chiar foarte tare, în special dacă îl vedem în România și vedem că e nescalat, dar are rezultate bune. Așa că astăzi asta o să facem și vă ținem la curent să vedeți cum merge. Deci facem o pauză de masă, toată echipa, prima și singura pe anul ăsta, cred că. Și mergem la Beer House, că e aici lângă noi, aproape de birou, și ne întâlnim cu Luca, că Luca are niște mici probleme la ăsta. Și atunci, ca să nu vină la birou, mergem noi la Beer House. Că Luca, dacă te uiți la videoclipul ăsta, să știi că mergem la Beer House ca să plecăm când vrem noi, nu să pleci tu când vrei tu, înțelegi? Glumesc, Luca, glumesc. Și mergem la Beer House, mâncăm ceva bun, bem ceva bun, bem o cafea frumos ca băieții, că n-am ieșit deloc, deci cred că n-am mai ieșit de nu știu când, numai... De fapt am ieșit cu Gianni la masă, de 2 ori săptămâna asta. Da, no, așa, ca idee, mergem și la Beer House, că e aproape. Și ce mai avem de făcut? Am rezolvat cu EMAG-ul, nu? Am rezolvat cu EMAG-ul, produsul pe EMAG, UGC-urile le-au ajuns produsele. Dar voi nu știți despre ce e vorba, că ăsta e în daily vlog, deci o să aflați în curând, o să aflați despre asta. Și hai să vedem ce zice Luca la Beer House. Ce anume oare? Mașină din Germania? Da, eu din Belgia. Am fost la o întâlnire de afaceri foarte serioasă și am rezolvat o problemă foarte mare. Am fost cu un client și el era foarte speriat, credea că are rată de retur de 50%, dar de fapt am făcut regula de 3 simplă, hai că oricum se aude, că ăsta. Am făcut regula de 3 simplă și rata de retur era de 21%. Deci ca să știți și voi, cei care lucrați în domeniu, rata de retur nu se calculează atât de ușor și reală, adică să nu iei în considerare comenzile pe care le-ai trimis recent și încă îs în sent sau încă nu se știe de ele, fiindcă multă lume nu înțelege că dacă plasează omul comanda azi și ora 2, mâine se trimite la curier, curierul o duce în procesare, a 3-a zi ajunge în hub-ul de destinație, dacă e la sat ajunge la client a 4-a zi, a 5-a zi abia apucă să proceseze cargusul.
După a 6-a zi trimite banii la centru de fulfillment. După aia centru de fulfillment în a 7-a zi dimineață vede ce-o încasat de la ei, la cine trebuie să trimită. Face procesările pentru plăți. Poate trimite și plata în a 7-a zi, dacă nu o trimite în a 8-a zi și până ne intră 9 durează și încasezi în a 9-a zi. Cu într-adevăr, banii nu-ți dă pe zi pe alta. Adică chiar dacă tu trimiți comanda azi și mâine primești clientul comanda s-o încasat, tu nu o să o primești, în special dacă lucrezi cu un centru de fulfillment. Dar până la urmă, ok, primești banii un pic mai târziu, dar dacă ești calculat, să gestionezi așa cum trebuie cash flow-ul, chestia asta nu te deranjează. Pentru voi să știți că nu-mi pun centura, că aici e biroul, la 2 minute de mers pe jos și vă prioritizez să vorbesc cu voi, nu să-mi pun centura acum. Și multă lume se sperie când nu le intră banii și așa mai departe, dar să știți că stați în regulă, sunteți în regulă, nu vă speriați, că o să intre la un moment dat. Și în special când ajungi la un nivel la care ai 250-300 de comenzi pe zi, în fiecare zi o să-ți intre bani și atunci nu o să mai ai treabă, ok, nu mi-au intrat banii de pe ultimele 9 zile, dar când vinzi continuu și așa, nici n-ar trebui să mai ai problema asta de cash flow. Dar asta iarăși e treaba voastră cum vă gestionați, fiecare cât de disciplinat e. Deci știu oameni care au intrat în domeniu, au făcut 10.000 de euro profit în 3 luni și sunt datorii până peste cap. Știu oameni care știu să-i multiplice și sunt disciplinați și atunci nu mai au problema asta. Tot timpul să ții minte, banii care intră în firmă nu sunt toți banii tăi și nu te speria cu rata de retur, că banii pe care ai în firmă nu înseamnă că sunt toate coletele pe care le-ai trimis. Azi a fost o zi mai plină de întâlniri, ba la birou și acum am avut un partener care a fost la mine la birou. Am fost și la Beer House, ne-am întâlnit cu un client. Am mai fost dimineață un băiat, tot așa din Oradea, care m-am întâlnit, are ceva brand și de astea. Deci a fost o zi un pic mai fizică, să zic așa. Și sunt fericit că am reușit să lansăm un produs pe care l-am pe stoc. Am 1000 de bucăți din noiembrie anul trecut. Și gândiți-vă că n-am apucat să îl lansăm, fiindcă toată echipa a fost ocupată cu altceva, alte lucruri mai importante pe care le-am prioritizat. Ăsta e un produs pe care îl iau cu 1,70 lei și am zis că îl dau la... Am vrut să-l dau mai scump, dar totuși, de ce? Și asta e o lecție pentru mine. Între timp au mai apărut mulți care vând produsul ăla, eram chiar printre primii, dar au apărut mulți care vând produsul respectiv între timp și asta e o lecție pentru mine, fiindcă nu m-am mișcat cu rapiditate. Și atunci am două variante. Creativele cele mai bune știu sigur că le am, dar totuși l-am dat la un preț foarte ieftin. Vreau să zic că mă bazez, adică mă axez pe ideea că lumea să comande mai multe bucăți și nu unul singur. Cam asta e chestia mea acum, cam asta, pe asta încerc să maximizez acum. Ca și idee m-a costat 1700 de lei importul la 1000 de bucăți. Deci și dacă nu se vinde la modul ăla, chiar nu mă interesează. Deci chiar nu mă afectează absolut deloc și dacă nu se vinde, cumva pentru asta sunt fericit și de aia nici nu m-am axat pe el, că nu aduce foarte mulți bani. Gen aduce un return of investment undeva la 400%, adică dacă eu am băgat 1700 de lei, care sunt 300, să zic 50 de euro, mă aștept ca după ce vând tot stocul de 1000 de bucăți să aducă de 4 ori profit, adică 4, 3, 12, 1400 de euro, atât mă aștept să aducă profit. Dar este produs foarte bun pentru volum, adică îl poți vinde la volum foarte simplu și foarte ușor și de-aia m-am și axat pe el, fiind și așa de ieftin și oferta ieftină. Deci de-aia m-am și axat pe el așa că până la urmă 1400 de euro în plus la profit cu investiție de... Mi-e ușor să țin 1000 de comenzi pe el și să nu mă chinui foarte mult la modul ăla. Mi-e foarte ușor să țin 1000 de comenzi pe el, să nu mă chinui foarte mult. Și cam asta a fost logica din spate, că-s bineveniți, deja e un salar plătit numai dintr-un produs pe care nici nu l-am luat în considerare. Îmi pare rău că nu l-am luat mai rapid un pic, dar acum aia e. Mergem mai departe. Ne descurcăm oricum ar fi. Și acum mă duc după David, după acasă gătește Gianni, după ne tundem acasă și cam așa. Nimica ieșit din comun, este joi, mâine am cu un om mai puțin la birou, dar ne descurcăm cumva.
Și cam aia e. Deci la 5:30 avem masa în familie și vine și Bogdi la tuns la noi acasă și totuși ca să ne mișcăm foarte rapid am zis că mergem până la Hornbach, că noi, ce vine iubirea mea? Ce vine luni? Vine dressing-ul și am căutat la Hornbach și am văzut că sunt din astea niște chestii pe care, sincer, și eu am vrut să le vând mai de mult, dar nu mi-a ieșit. Nu mai găsesc care e linkul de... Asta e linkul de Hornbach, set de 4 roți. Fiindcă noi avem un dulap de mutat, dar decât să ne chinuim să-l târâm prin toată casa, mai bine luăm cu 50 de lei un set din ăsta de 4 roți frumos și atunci ai 4,40, numai bine că ajungem și acasă în timp util și mâncăm ceva bun făcut de soția mea frumoasă, așa-i? Da. Ceau, virgulă. Eu sunt prin oraș cu treabă momentan. Îți dau locația mea de acasă și o să ies eu rapid când ajungi. Până și la Hornbach am găsit un produs care îl vindeți lejer, cu 150 de lei pe metru. Și aici e 50 de lei. Din China, fără dar și poate luați cu 20 maxim. Veniți lejer să vă faceți și factura aici, fără nicio problemă. Deci fără dar și poate puteți să luați produsul ăsta și cu 50 de lei să aveți un cost de reclame de 50 de lei, transportul 20 de lei, să faceți 30 de lei profit. Ăla e un return of investment de 60%. Nu e tare mare, dar în condițiile în care luați din Hornbach. Și mai mult de atât, vă asigur că dacă luați din China, n-are ce să treacă de 20 de lei, 25 costul de achiziție. Un produs foarte bun, faceți UGC-uri foarte frumoase. Ideea e că vă faceți UGC-uri și fără măcar să vă arătați pe voi. Mutați mobilă și arătați cum funcționează produsul. Genial! Deci cea mai bună mamă și soție din lume, ia prezintă-ne ce ai făcut, că avem masa în familie. Bine, păi, acum nu se vede, dar... Arată un pic așa, poți? Deci fii Sau atent. zie ce e acolo, la. Aici e broccoli, da. Wow, da. Ok, aici e somon. Wow, ce bine arată, da. Și aici jos e supică, Supică, da. supă cremă de Da. mazăre și mai multe Urcovi legume. și de-alea, nu? Da. Și... Trebuie să mănânci. Stai că am făcut și tiramisu. Ai făcut și tiramisu? Da. Ia să-l vedem. Mă rog, aici am frigider. Da. Așa, și pe masă este untul făcut de mine și... Unt făcut de tine? Da. O, ce fund ai, mami. Vrei să pui asta? Da. Stai o secundă că e caldă asta. Așa, dar ce ne prezinți acolo? Stai să vezi. Dar ce e asta? Pâinică! Făcută de tine? Da. Oh, mulțumim, mami. Mulțumim că ne poftești așa. Deci care n-aveți soție, luați-vă. Foarte frumos. Poftă bună. Aici e David. Salută și tu, David. Ciao, ce faci? Bravo, iubire. Eu mă țin de mama să-l ajut. Iubitul meu. Deci e sâmbătă, 8 februarie, și am venit la birou că mai am un pic de lucru la site-ul nou și vreau să vă zic pe ieri. Deci ieri am avut, wow, păi am dat la campanie, am dat la o campanie la produsul de care ziceam 300 de lei, dar o cheltuit ea singură 400 și ceva. În fine, nu e asta problema. Vă dau un screenshot de aici, la amount spent 411 și ieri am avut în vânzări pe acest produs. Stai că îi dau aici, add filter, produs, 10 comenzi, fix 10 comenzi în total de 970 de lei. Deci practic avem calculator 2 ROAS, 970, 2 și ceva. Da, 970 împărțit la 411. 236, da, tot e mic, dar dacă stai să calculezi așa, eu am 970 comenzile totale, minus 10 comenzi să le trimit mă costă 190 de lei, da? Minus ad spend care e 411 lei, da? Și minus 10 comenzi am avut 3, 6, 9, 19, 22, 27, 30, 38. Am avut 38 de bucăți vândute, da? Produsul mă costă 1 leu și un pic, să zic 2 lei. Deci 38 ori 2, 76, da? Minus 76. Nu, 411, 76. Deci am 970 minus 76 produsul, minus 411 reclamă și minus 190 transportul. Aia tot iese 293 de lei profit.
care 293 din 970 de lei îi 29300 împărțit la 970 e 30%. Deci tot e ok. Și prima zi, atenție, prima zi. Deci mă aștept astăzi la un roas mult mai mare. Mă aștept astăzi. Păi ieri prima comandă a avut loc la ora 1 când aveam 200 de lei în AdSpend și astăzi deja am o comandă. Cam astea sunt rezultatele cu produsul respectiv, ăla de care vă ziceam că aduce 1000 de euro pe zi să aducă, știi? Atâta tot, în rest, pe lună, pardon. Deci dacă aduce constant 200 de lei pe zi, eu îți mulțumim. Nu, o faci din calculator. Sunt site-uri care îți fac firme sau îți dau... Mergem și noi în Budapesta, un mic trip, nu? Arată-te și pe tine ce frumoasă ești, te rog. Toarce camera. Mie le place să te vadă pe tine mai mult decât pe mine. Mergem la Budapesta, facem o mică mini-vacanță, că n-avem ce face azi sâmbătă. Am fost un pic la birou, am avut niște coluri, un pic de treabă, dar le-am rezolvat. Copii sunt în spate, mergem cu BMW-ul că n-avem încă numere negre pe cealaltă mașină. Și atunci aia e situația. Oricum, cum e Schengen-ul, nu prea ar trebui să mai fie treabă. Da, nu trebuie să luăm pașapoartele. Nu, că e Schengen, nu mai este. Da, dacă te oprește. Da, dacă te oprește e nasol. Poate că ar trebui totuși să le luăm. Să le luăm? Da, unde sunt pașapoartele? Acolo în față, Hai că ne întoarcem. Deci ați văzut cum am pornit la drum, ne și întoarcem. După pașapoarte. La amândoi copii sunt acolo? Da. Bine. Da, deja ne întoarcem. Uite ce panoramă frumoasă, arată-le un pic aici. Unde întoarcem, ce panoramă frumoasă este. Vedeți ce frumos. Adică și când ne întoarcem, pentru soția mea trebuie să fie cu priveliște. Nu orice. Am ajuns la Budapesta și suntem la parcarea suterană. Familia frumos aici. Mami cu copilașii. David, hai să te vedem. Cum îți arată? Vai, ce bine arăți cu șapcă. Și bebe, frumos. Nu-l bate vântul. Așa. Să fie ascuns. Ce frumoasă ești, mami. Și suntem prin Budapesta. Dă-mi și mie un pic. Nu? Și ce facem, mami? Să mâncăm niște sandwich-uri. Sperăm că Zara au deschis. Și un chiurte școlaș, da. Și ne-am dat jos direct la Oisho, la un minut de parcare și eu vă zic că e minus 500 de euro lejer aici. Da, foarte bine. Așa e, David? Da. Te rog să nu te urci acolo. Deci a ieșit Gianni din Oisho, da? Și am întrebat-o să filmez cât îi dau una. Și ce ai zis? Păi că nu știu cât a fost. Păi hai să ne uităm, David, ai grijă, hai să ne uităm cât a fost. Da, 51.000 de forinți. No, cine știe cât o fi aia, nu știu. Deci primul magazin la 3 minute după ce am ieșit din mașină, 51.310 forinți, da? Prima pagubă. Acum David vrea Mac, cu vârsta aia de Mac. Hai să mergem că e la 28 de metri. Să luăm un Mac să mânce ceva. Deci situația face că suntem la Zara. Am aflat și eu cât îți forinții aia, 6 milioane, da? Deci 6 milioane jumate s-au dus la un minut după ce am ieșit din mașină. Deci, o trecut jumătate de oră de când am pornit. Mami? Unde să apăs? Nu mai apăsăm, gata. Și ce s-a întâmplat? Guilty. Deci, ca și idee, s-a dus 300 de euro lejer. Și ca și idee, noi am venit să mâncăm niște sandwich-uri, alea micuțe care ne plac nouă. N-am mâncat niciun sandwich încă. Și ne-am dus, uite aici e mașina parcată, frumos. Eu am venit să las astea. Și normal că Gianni eu că am golit tot ce trebuie de golit. Draga de-aia, bine că și-o luat oricum. Că săraca nu mai stă acasă cu copii. Și ia haine toată ziua. Dar nu mai stă acasă cu copii. Deci merită. Clar că merită, dacă e cineva care merită ea. Și așa frumos o dus vreo 650 la Oisho. Așa un 800 la Zara. La modul că s-a aproape una lângă alta. Și atunci noroc că n-am văzut mai multe, dar cine știe. Acum mergem să mănânce David ceva la Mac. Deci o să stăm puțin la Mac acolo. Mă sper că nu e multă lume, că dacă e multă lume nu stau acolo. Să nu stăm cu bebe, no. Totuși lecția pe care să o țineți minte din asta este că eu nu sunt arogant, adică nu din aroganță zic cât am cheltuit noi și așa mai departe. Dar să vă gândiți că dacă, să vă dea de gândit, că dacă nu faceți bani pentru voi, măcar faceți pentru cei dragi. Că eu n-am haine de 15 milioane, cred că luat e tot anul trecut. Da,
Dacă ea așa se simte bine și măcar nu pentru voi, pentru cei dragi, e foarte important. Și chiar nu e de neglijat, în special în ziua de azi. Uite că aici se iei, frumos. No, hai să mergem la Mac. Ce zici tu? Foarte frumoasă. Mereu zici așa. Așa este.